Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. În holurile tăcute unde ficțiunea se împletește cu adevărul, se întâmplă uneori lucruri pe care niciun scenariu nu le poate anticipa. În timpul filmărilor uneia dintre cele mai romantice scene din serial, Halil Ibrahim, cunoscut pentru disciplina și profesionalismul său, pur și simplu, s-a pierdut. Nu în scenariu, nu în regie, ci în ochii colegului său de platou, Slatir Coglu. A fost un moment scurt, dar atât de real, atât de evident, încât întreaga echipă din spatele camerei a observat. Regizorul, după câteva secunde de confuzie pe platourile de filmare, a tăiat cadrul. Dar propoziția s-a plutit în aer ca o săgeată bine țintită. Halil Ibrahim, personajul tău este îndrăgostit, dar par să trăiești altceva. Nu a fost decât o tăcere semnificativă, iar toată lumea, chiar și cei mai sceptici, știa că tocmai fuseseră martori la ceva neașteptat. Slatir Coglu, auzind aceste cuvinte, și-a coborât privirea și s-a înroșit. Nu a spus nimic, dar fața ei vorbea de la sine. Halil Ibrahim, la rândul său, a rămas tăcut, un zâmbet abia formându-se pe buze. A fost una dintre acele pauze care vorbesc de la sine mai mult decât orice declarație. O pauză care a devenit punctul de plecare al unui val de zvonuri care, până în ziua de azi, a continuat să crească. După montaj, scena a rămas nerepetată mult timp. Tensiunea din atmosferă era la fel de delicată pe cât era de electrizantă. Totuși, câteva minute mai târziu, Halil Ibrahim și Slatir Coglu au fost văzuți mergând împreună printr-o zonă retrasă a platoului de filmare, discutând în șoaptă, ca și cum restul lumii ar fi dispărut. Camerele nu i-au urmărit, dar curiozitatea i-a urmărit. Între duble s-au reunit, de data aceasta cu două cafele în mână și multe zâmbete împărtășite. Schimbarea de atmosferă dintre ei nu a trecut neobservată. Păreau mai puțin actori și mai mult complici, ca și cum o barieră invizibilă s-ar fi dizolvat după întreruperea regizorului. Ca și cum, în sfârșit, scenariul și realitatea ar fi decis să se contopească într-o singură poveste. Ceea ce a alimentat și mai mult vâlvă a fost ceea ce Halil Ibrahim a spus după filmarea unui mic grup de membri ai echipei. Interpretez o femeie cu adevărat uimitoare. A fost o frază simplă, dar plină de sinceritate. Nu suna a curtoazie profesională. A sunat ca o mărturisire care i-a scăpat din inimă. Și, așa cum era de așteptat, a devenit rapid virală. Rețelele de socializare au explodat. Fanii au împărtășit momentul iar și iar. Unii l-au numit momentul în care Halil Ibrahim s-a îndrăgostit cu adevărat. Alții au afirmat că chimia dintre ei nu putea fi falsificată. Și mulți alții au repetat fraza care a devenit motoul zilei. În acea scenă, dragostea nu era o bucată de hârtie, era reală. Ceea ce distinge acest episod de atâtea alte zvonuri din lumea divertismentului este autenticitatea sa. Nu au existat paparazi, nici bilețele scurse, nici declarații senzaționale. Doar priviri, tăceri, o frază din partea regizorului și limbajul subtil al doi oameni care, poate, începeau să scrie o poveste foarte proprie printre rândurile ficțiunii. Cei care îl cunosc pe Halil Ibrahim spun că este un om rezervat, atent la ceea ce dezvăluie despre viața sa privată. Dar acea reținere părea să se rupă pentru câteva secunde când atenția lui a fost captată de ochii lui Slatir Coglu. Parcă, pentru o clipă, uitase unde se afla și ce trebuia să spună. Era doar ea, iar totul în rest ieșea din vedere. Și Slatir Coglu, la rândul ei, părea să înțeleagă totul fără cuvinte. Roșala ei, zâmbetul ei nervos, apropierea lor în minutele următoare. Totul vorbea despre o conexiune dincolo de scenariu. Poate că nu a fost planificat. Poate că niciunul dintre ei nu se aștepta la asta. Dar asta face ca această poveste să fie atât de puternică.
capacitatea ei de a ieși din neașteptat. Echipa, deși profesionistă, nu s-a putut abține să nu comenteze ce s-a întâmplat. Unii au susținut că nu au mai văzut niciodată așa ceva într-o scenă, că era ca și cum ar fi fost martorii unei intersecții între realitate și ficțiune în timp real. Că Halil Ibrahim și Slatircoglu nu jucau rolul de actor, ci simțeau. Și asta nu e ceva ce repeți. Din acea zi, filmările au căpătat un ton diferit. Există o strălucire distinctă în scenele pe care le împărtășesc, o blândețe, o tandrețe care strălucește pe ecran. Publicul observă asta. Fanii o sărbătoresc. Și zvonurile, departe de a se stinge, sunt alimentate de fiecare gest, fiecare cuvânt, fiecare privire. În zilele următoare, mulți se așteptau la o declarație. Ceva care să confirme ceea ce toată lumea bănuia. Dar Halil Ibrahim și Slatircoglu au optat pentru tăcere. Aceeași tăcere care a spus atât de multe pe platourile de filmare. Aceeași tăcere care a devenit limbajul lor comun. Un limbaj pe care doar cei care s-au iubit în secret îl pot înțelege. Lucrul frumos la această poveste este că nu are nevoie de confirmare oficială. Magia stă în ceea ce rămâne nespus, în ceea ce simți când urmărești o scenă și realizezi că se întâmplă altceva. Ceva ce nu este scris, dar care se manifestă cu puterea autenticului. Despre ceea ce pur și simplu se întâmplă. Pentru că în lumea actoriei există momente care sunt repetate de 1000 de ori și nu reușesc să îi impresioneze. Dar există altele care apar din întâmplare, din emoție, din adevăr și rămân în memorie pentru totdeauna. Acesta a fost unul dintre ele. Și cei care au fost acolo știu bine asta. Astfel, printre scene, cafele, priviri și cuvinte care scapă din inimă, Halil Ibrahim și Slatircoglu ne-a oferit ceva care depășește seria lor. Ne-au amintit că uneori, dragostea se strecoară printre crăpăturile scenariului. Și când se întâmplă asta, nu mai asistăm la o reprezentație, ci la începutul a ceva real. Pascali,